Dragi noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit în această seară la măsuri pentru prevenirea bolilor umane, pentru că vrem să fim în slujba celor care au condiția sănătății în ei înșiși și își doresc să își stabilească încă de la început, de când află despre aceste reguli ale sănătății, cât de mult se poate preveni încât la bătrânețe să nu ajungem la disfuncții, la a fi abătuți, letargi sau cocârjiți de viață. Ce vrem în această seară pentru dumneavoastră împreună cu doctorul Adrian Cranta este să ne pregătim din timp, să ne facem temele ca oameni înțelepți ce suntem și să reușim să prevenim cam ceea ce urmează să se întâmple din cauza vârstei, din cauza toxicității din mediu, din cauza alimentației și așa mai departe și să fim cu mai multe unelte prevăzători și cu instrumente tehnologice și cu instrumente alimentare și cu instrumente practice care să ne facă să fim vigilenți și abili în fața oricărei situații apare în viață. Și în această seară avem pentru voi un plan pe care îl dorim să-l punem ca plan nutrițional, fizic, psihic și biochimic și tehnologic dacă vă doriți dumneavoastră să preveniți și să vă faceți temele din timp, nu atunci când vă doare măseaua, ci să fiți cumva mai vigilenți decât atâta să luați măsuri din timp. Adrian Cranta tot timpul ne este un prieten extraordinar și un terapeut multidisciplinar care implementează tehnologia nouă împreună cu știința antică la oaltă și știința Occidentului cu cunoașterea Orientului și le pune cap la cap ca să reușească să ne dea cele mai utile și cele mai înalte învățături pentru aceia care își doresc să dea la o parte disfuncțiile spirituale și fizice ale vieții umane. Adrian Cranta, îți mulțumim foarte mult! Bună seara! Bună seara Alex, bună seara tuturor. Mulțumesc pentru invitație. Într-adevăr, subiectul cu care vin în contact în această seară e un subiect deosebit, anume cele 5 reguli de aur ale sănătății. De multe ori s-am rugat să dau un sfat pentru oamenii care poate nu au timp, poate nu au suficient bani, nu au sănătate, cumva ca să devină fericiți, să devină sănătoși și cumva m-am gândit că ar fi interesant să sintetizăm 5 lucruri importante la care putem să gândesc și anume cele care sunt la îndemâna tuturor oamenilor, nu sunt condiționați de ceva anume. Ce observ că nevoia de sănătate este din ce în ce mai evidentă. Unii oameni devin conștienți de această necesitate, alți oameni nu au timp să devină conștienți. Și în această situație, e ca și cum ai întreba un om ce vrei tu de la viață. E ca și cum ai întreba un om ce ai face dacă vârsta metabolică a ta ar câștiga, să zicem, 30 de ani înapoi. S-ar duce cu 30 de ani înapoi. Este o întrebare pe care obișnuiesc să o pun oamenilor și din ceea ce am observat, cam 1 la 500 reușește să dea un răspuns cât de cât plauzibil. Ceea ce m-a impactat a fost că oamenii de obicei spun: dar de ce trebuie să mă mai chinu eu cu toate dorințele tinereții? De ce trebuie să mă mai frustrez eu cu toate lucrurile prin care am trecut în tinerețe?
Și continui să spun doar atât. Da, dar ai putea păstra mintea de acum și tinerețea biologică de atunci. Cu toate acestea, nu pot să dea un răspuns plauzibil, pentru că oamenii nu au fost învățați să se pună în acea situație și să poată răspunde la modul real ce ai face dacă ai trăi 150 de ani, 200 de ani, ce ai face? Și mulți, când ajung la 50 de ani, deja nu mai știu ce ar vrea de la viață. Ei spun, am o familie, am copii, copiii sunt mari, sunt la casa lor, s-au căsătorit, am nepoți, dar eu nu știu ce să mai fac. O să am grijă de copii, o să-mi cresc nepoții și cam atât. Și este extrem de interesant să vezi nedumerirea care apare pe fața unui om. Probabil că și tu te-ai întâlnit cu asemenea situații, anume am observat tineri la 30-40 de ani și le pun această întrebare și îi spun, da, sigur, dacă aș putea în tinerii, m-aș distra și mai mult cu fetele, aș mânca și mai bine, aș bea și mai mult, aș fuma, aș experimenta diverse călătorii, m-aș duce să văd lumea. Ok, dar cu tine personal, ce vrei să faci? Cum adică ce vreau să fac? Asta e o prostie. Deci, iată că sunt niște situații de care ne lovim și ne stăm și ne întrebăm de ce oamenii au ajuns în această situație. Este la fel de dificil, poate, ca atunci când întrebi un copil mic ce vrea să devii în viață, ce vrea tu să te faci în viață? Și ele, Deci, întorcându-ne la subiectul emisiunii, întreb acum, Alex, ce ai face dacă vârsta ta biologică s-ar întoarce înapoi și tu ai avea 20 de ani? Țin mintea de acum. Păi vârsta cronologică e 42, iar vârsta biologică aș vrea să fie 18. Și atunci ce aș face, mi-aș face temele, aș învăța mai mult decât am învățat, aș sta între oameni care sunt mai înțelepți decât mine, aș învăța de la toți, aș fi mai curios decât am fost, m-aș duce în locuri unde oamenii într-adevăr fac lucruri pentru ei cât și pentru societate. Super. Dar trebuie să recunoști că călătoriile, învățătura și oamenii cu care tu ai de-a face nu definesc scopul. Hai să încercăm să definim scopul. Ia să vedem. Scopul ar fi ca învățătura să o integrez în practică și practica să mă unească de divinitate, prin virtute. Ai descris din nou o acțiune, dar uniunea este un mijloc. Ce ai vrea să devii? Ce ai vrea să obții? Ce ai vrea? Care este scopul? Uniunea cu divinitatea este un mijloc, dar totuși definește scopul. Păstrarea sănătății pentru strângerea experiențelor sufletești. Experiențele vor forma o bază de date. Baza asta de date este un mijloc. Te va ajuta, este un instrument. Poți defini un scop?
Nu văd altul mai presus decât acestea. Bine, nu e nicio problemă. Să știi că răspunsul tău este un răspuns bun, în sensul că ai depășit foarte mult privind orientarea răspunsului și eu cred că va rămâne o perioadă, te vei gândi și vei defini în cele din urmă scopul și odată ce ai definit scopul, mijloacele vor fi redefinite și transformările vor apărea. Acum, revenind la oile noastre, dacă un om m-ar întreba care sunt cele 5 chei de aur ale sănătății și mi-ar spune să le spun în ordinea priorităților, aș spune că prima cheie este somnul. Somnul de noapte, ca să stabilim. Nu ai nevoie de prea multe. Ești ca o plantuță, pomul e ca omul și omul e ca pomul. Pentru a face ca soarele să răsară și pe strada ta, ai nevoie de aceste 5 chei de aur. Și prima cheie este somnul. Și dacă noi vorbim de somn, noi vorbim de o perioadă foarte misterioasă din viața omului. O treime. Cum se spune, mai aproape o treime din viață omul doarme. Încă nu se știe nimic ce face omul în timpul somnului. Sunt multe presupuneri, multe supoziții, multe teorii, dar concret nu se știe nimic. Cu toate acestea, somnul este cel mai important pas în orice obiectiv am urmărit să atingem. Orice. Ca atare, ar fi bine ca, pentru a nu fi subiectiv, ar fi bine să monitorizăm somnul și să creăm o metodologie de cultivare a lui. Ca ritual. Dacă noi ne întrebăm ce este somnul, este o relaxare profundă, fiziologică, o inhibare a zonelor corticale și un mod în care corpul intră în autoreset, în autoreparare. De ce avem nevoie de el? Este modalitatea prin care noi putem să experimentăm lumea non-fizică. Adică, noi lăsăm corpul fizic aici și ca suflet noi ieșim în afara corpului. Ca suflet noi ieșim în afara corpului? Da. Deci, în timpul somnului, noi trăim viața nocturnă. Deci, de ce avem noi nevoie de el? Avem nevoie de el deoarece în timpul somnului noi ieșim din corp, ne încărcăm cu o energie specială cu care noi nu putem avea de-a face în afara somnului. De ce cantitatea și calitatea potrivită sunt necesare? Deoarece dacă noi nu condimentăm somnul cu toate elementele pe care le întâlnim în somn și nu le echilibrăm, cumva noi vom dormi, dar nu ne vom odihni. Ce anume perturbă somnul? În principal gândurile dinaintea lui.
Grijile de peste zi? Gândurile sunt un mijloc, dar noi trebuie să vedem cauzele. Ce observ? Avem cauze, avem calea, mijlocul și avem obiectivul. Oamenii, în general, se duc către cale, către mijloc. Nu reușesc să acceseze cauza și să acceseze obiectivul. Și din cauza asta, în majoritatea acțiunilor lor, vezi emisiuni cu ei, vezi o mulțime de evenimente cu ei și vezi că ei au treabă doar cu verbul. Nu au treabă cu obiectivul, nu au treabă cu partea etiologică, partea cauzală. Și asta este o stare care face diferența între oamenii care obțin transformarea și oamenii care nu obțin transformarea. Deci, ce anume perturbă somnul? Mulți spun gândurile. E un mijloc. Dar cine anume a stârnit gândurile? Activitatea nerezonabilă din ultimele 5 ore înainte de somn. Mai exact? Ce înseamnă activitatea nerezonabilă? Oamenii, în general, se duc și dau drumul la tot felul de news-uri, știri, filme, mișcare, excitație, muzică și nu încetinesc motoarele deloc. Din contră, au scăpat, gata, acum îi trag pentru ei și supraaccelerează motoarele. Din această cauză, ei încep să aibă probleme cu somnul. Ce anume perturbă somnul? Mâncatul târziu. Dacă, de exemplu, un om are un metabolism foarte lent și sunt unii oameni care mănâncă la 12 și la ora 5, 6, 7 încă simt mâncarea în stomac. Acești oameni au un metabolism foarte lent. Și oamenii, în general, mănâncă la 5, 6, 7, unul mai târziu chiar. Mâncarea este clar condamnată să rămână în stomac. Lucrul acesta va afecta calitatea somnului. Deci, este ideal să poți să te testezi, să vezi în câte ore mâncarea a trecut din stomac, în sistemul digestiv, în intestinul subțire și, bineînțeles, în intestinul gros. Când acest lucru se întâmplă, noi spunem că am respectat prima condiție. Unii oameni beau lichidă în perioada de seară. Alți oameni beau cafea. Alți oameni, deci, ca să poți să faci față la o cafea, trebuie să treacă măcar 10-12 ore de când ai băut cafeaua ca să nu-ți afecteze somnul. Adică, cumva, obiceiurile oamenilor de a bea cafea dimineața au găsit momentul cel mai potrivit ca să poată cât de cât să aibă un somn relativ bun. Ce anume perturbă somnul? Alcoolul. În momentul când ai băut după ora 12, chiar nu mai contează. Scorul de somn va fi dificil. Tu vrei să spui, dar stai puțin, Adrian, că tu intri în opoziție, acum mari nutriționiști spun că seara un coniac bun, dă un somn extraordinar. Poate filozofic, te inspiră, poate. Dar din punct de vedere al neuroștiinței, din punct de vedere al neurologiei, din punct de vedere al biohackingului, e catastrofă. Adică ți-a dat peste cap toată arhitectura fiziologică a somnului. Deja în fiziopatologie. Aoleu. Da. Dar de ce oamenii ajung să bea? Pentru că cumva, când un om bea, somnul devine plat.
adică somnul profund, nesemnificativ, somnul REM aproape că nu se vede, și vei avea mult somn plat, somnul stop sau pur și simplu un somn care nu te va odihni, nu te va recupera, pentru că nu are cum. Și anume perturbă somnul. Un telefon, seara, o discuție contradictorie după ora 5-6. Se leagă frumos de ceea ce spunea bunica mea. Zice, uneori te gândești să ajungi din casă la sobă, să te încălzești, dar nu uita, dacă soarele a apus, nu mai poți să te ceri cu nimeni. Și nu te mai poți contrazice cu cineva. Wow! Atâta timp am rămas cu această afirmație în minte, dar în cele din urmă, experimentele de laborator făcute de noi au confirmat că lucrurile sunt chiar așa. Atunci înseamnă că programul de seară este un program special care poate să inducă, de exemplu, sau poate să reclame sau să creeze necesități privind stretching-ul, privind respirația, privind relaxarea, privind practica de Qigong sau Tai Chi. Deci toate acestea, tot ceea ce poate coborî nivelul de stres, e un pas hotărâtor. Ce anume mai poate perturba somnul? Temperatura din cameră. Când temperatura depășește 20 de grade, e o problemă. În general, somnul bun, somnul odihnitor, vindecător, este între 18 și 20 de grade. Noi nu vorbim de somnul creativ, 16-17 grade. Nu suntem acea echipă care să căutăm idei, să creăm noi paradigme, nu. Pe noi ne interesează strictul necesar. Întrebare. Ce se întâmplă când temperatura este peste 20 de grade în camera în care dorm? Nivelul de inflamație crește. Calor, rubor, dolor, tumor, funcția lipsă. Deci cu cât noi producem mai multă căldură, apare inflamația și crește din ce în ce mai mult. Da. Ce se întâmplă când temperatura crește? Crește cortizolul. Deci hormonii de stres o iau rar. Da. Ce se întâmplă când temperatura scade? Cade cortizolul. Ce este cortizolul? Un hormon de stres. Și când crește cortizolul, ce se întâmplă? Scade testosteronul sau, la femei, estrogenul. Apare acea triadă, pur și simplu, se dezechilibrează. Ce anume perturbă somnul? Este suficient dacă mănânci ceva dulce seara, vei avea un scor dificil. Deci, noi despre ce vorbim? Despre biohacking și despre cele mai noi descoperiri în domeniul cercetării vis-a-vis de somn, vis-a-vis de sănătate. Ce anume, sunt multe de spus, foarte multe, ar trebui o săptămână. Dar, pe scurt, cam asta e. Ce anume ajută somnul? Somnul este ajutat dacă, și voi începe tot cu cele care sunt factori perturbatori. Dacă seara nu citim pe tabletă, nu citim pe ecran, dacă seara, în general, facem lucruri care să creeze o legătură mindfulness cu noi. Dacă seara facem relaxare, facem diverse practici de stretching, facem transformarea emoțiilor, lucrăm cu diverse aparate, în serie API și Power. Toate acestea, cum ar fi antrenamentul vagal, fac niște lucruri extraordinare.
Care sunt mijloacele prin care noi obținem un somn bun? Primul lucru este înțelegerea. Înțelegerea pentru a defini cele trei mari elemente ale vieții. Cauzalitatea, mijlocul și obiectivul, ținta, scopul. Noi trebuie să ne înțelegem ca un trio într-unul singur. Dacă noi ne concentrăm doar pe mijloc, noi nu putem să obținem transformarea. Deci, foarte important este să relaxăm corpul. De asemenea, este important să coborâm temperatura corpului. Un duș cu apă călie, călduță, călie, poate un pic rece, poate să coboare temperatura corpului un grad și jumătate. Când noi vorbim de factori care pot da peste cap sistemul hormonal, noi vorbim de zecimi de grade. Vorbim despre temperaturi peste 36,2,3,4. Mijloace prin care putem obține un somn bun. Întuneric în camera în care dormim. Nu aparate, nu telefoane, un ceasor în care să nu-l auzim și cam atât. Niște draperii, blackout, în care să nu avem lumina, e ok. O pace. Exact. Deci, o muzică liniștitoare care să aibă un efect de a crește coerența cardiacă poate să ajute foarte mult corpul. Lucru cu pisivagusul, lucru cu blackbox-ul, lucru cu activatorul celular, lucru cu PC Infuse sau Eterna Steam, toate acestea creează o bază ca să poți să dezvolți un somn sănătos. Întrebare. Somnul, ai spus că se împarte în mai multe clase. Da. Ce este somnul ușor? Somnul ușor este un somn de integrare a lucrurilor pe care tu le trăiești în planul non-fizic și le integrezi în planul fizic. Ce este somnul profund? Somnul profund este acel somn în care activitatea cerebrală a creierului scade foarte mult, atât de mult încât ajunge la un palier în care face posibilă regenerarea celulară rapidă, recuperarea după niște traume privind țesuturile, privind mușchii, privind zonele corpului. Deci somnul profund, o oră jumătate, 2 ore, este binevenit pentru a recupera corpul, pentru a recupera celule, țesuturi, organe, întreaga structură. Ce este somnul REM? Adică rapid eye movement, ca oamenii să înțeleagă ce se întâmplă. REM este un somn în care ochii se mișcă în stânga și în dreapta destul de repede. Este un somn în care apare o nouă arhitectură a undelor cerebrale ale creierului și acestea permit reorganizarea spațiului de memorie, reorganizarea trăirilor la nivel psihic, la nivel emoțional, eliminarea conflictelor, eliminarea stărilor de angoasă, de anxietate, de depresie, datorită unor conflicte ale memoriei emoționale. Da? Da. Deci, când un om își monitorizează somnul și vede că somnul lui, somnul REM, este foarte scăzut
15 minute, 20 de minute, o jumătate de oră, atunci e o problemă. Pentru că el adună conflicte, iar acest procesor începe să scadă capacitatea de calcul. Asta înseamnă că capacitatea de integrare, realitatea în care trăiește, devine din ce în ce mai mică. Asta înseamnă că gradul de nereușită va crește foarte mult. Da? Da. Deci, noi avem nevoie de somn profund, avem nevoie de somn ușor, avem nevoie de somn REM și avem nevoie ca respirația să coboare în ceea ce noi numim palierul vieții, adică să se apropie cât se poate de mult de 50 de bătăi pe minut ca puls, iar respirația se coboare ușor la 12, 11, 10, 9, 8 respirații pe minut. Acest lucru face să existe o regenerare profundă a corpului. Interesant. Deci, tu spui că respirația trebuie să coboare și ea nu poate să coboare decât dacă bătăile inimii coboară. Iar bătăile inimii nu pot coborî decât dacă respirația coboară ca număr de respirații. Și toate acestea au în spate un controller. Heart Rate Variability, adică variabilitatea bătăilor inimii, rata variabilității inimii. Ce vrea să zic asta? Vrea să zic că inima nu bate de 2 ori la fel. Inima, prin coerența cardiacă sau HRV, arată capacitatea de a se adapta la cererile externe și interne ale corpului. Și când HRV-ul scade, atunci ajungem în zona în care putem să ne îmbolnăvim de foarte multe probleme. HRV-ul este condiționat de tonusul vagal. De aceea, când noi vrem să ridicăm HRV-ul, există o zonă de supraviețuire peste 30, normal ar fi 80, dar măcar să fim peste 30. Această zonă putem să o obținem prin creșterea tonusului vagal. Deci, dacă noi antrenăm vagusul și ridicăm tonusul vagal, vom vedea că HRV-ul se modifică și el devine din ce în ce mai performant. Ce înseamnă lucrul ăsta? Înseamnă flexibilitate în mișcări, înseamnă flexibilitate în gândire, flexibilitate în tot ce facem în viață. Înseamnă flexibilitatea de a vedea armonia dintre origine, mijloc și scop. Capacitatea de a integra toate aceste 3 părți temporale într-un singur tot, aici și acum. Ce importanță are respirația în timpul somnului? Se observă că atunci când un om mănâncă, 5, 6, 7, poate mănâncă mult, poate servește o masă cu multe conflicte alimentare, se observă că respirația nu poate să coboare prea mult sub 60 de bătăi pe minut și sub 16 respirații pe minut. Ce se întâmplă cu asta? În timp omul acumulează oboseală și chiar dacă stă sub un copac, într-o pădure, va fi obosit. Și asta vedem noi prin faptul că mulți oameni de la țară, care stau lângă pădure, lângă munte, vin la noi obosiți, foarte mult burnout. Și te întreb, oameni buni, dar oamenii ăștia stau în paradis, stau extraordinar, dar vezi fața lor, îi vezi după față. Îți munciți. Deci, obosiți. Vrei să spui că dacă un om divorțează de societate și se duce într-o mănăstire, asta nu înseamnă că el sau undeva în munte, el deja se face bine. Nu. Asta înseamnă că altceva condiționează starea de sănătate. Da. Deci,
Respirația este condiționată de alimentele pe care noi le mâncăm. Dacă ele nu produc mult mucus în corp, respirația este bună. Dar dacă ele produc mult mucus, în special în combinațiile nefavorabile alimentare, respirația va fi dificilă. 16, 17, 18, 20 pe minut. Deci, ce important are temperatura în timpul somnului? Dacă noi ne băgăm în pat și avem o plapumă și dăm drumul la șobă și avem o temperatură de 23, nu mai contează, mai mult chiar nu e nevoie. Este suficient ca noi să începem să avem probleme de sănătate. Pentru că temperatura va crește nivelul de inflamație și temperatura va scădea capacitatea hormonilor de creștere să regenereze corpul. În schimb, hormonii de stres vor rămâne la înălțime împreună cu cortizol. Ce importanță are frecvența Schumann în timpul somnului și nu numai. Când noi monitorizăm prin diverse forme, că e ceas, că e brățară, că e inel, noi observăm trei mari categorii ale relaxării. Partea scăzută, partea medie și partea high. Și, în general, e bine, în proporție de 80-90%, să rămânem în partea scăzută. În proporție de 40-50% să rămânem în prima treime a părții scăzute. Însă ce vedem noi? Vedem că oamenii, în general, sunt foarte stresați, sunt high. Și uneori, partea medie, dar lucrul acesta nu face decât să crească nivelul de radical liber și să apară diverse boli. Când noi lucrăm cu generatoare puternice de rezonanță Schumann, cum ar fi Pisinova, în generatoare foarte puternice, acoperă de câteva milioane de ori puterea acelor generatoare care merg la baterii, care se pun la gât, care merg la o pastilă cât o vitamina C. Acestea sunt generatoare performante care elimină electrosmogul, influența wireless-ului, influența diverselor calculatoare sau zonelor care generează 5G și așa mai departe. Cum putem afla mai multe despre somn? Simplu, urmărind emisiunile mele. Dacă toți suntem aici, permitem, Adrian, să fac puțin cunoscut site-ul tău, pentru că, adică canalul tău de YouTube. Știu că faci o treabă extraordinară pe Adrian Cranta, îl găsiți pe YouTube, unde vă puteți abona, aveți acolo un buton negru și găsiți de asemenea pe lângă filme despre somn, cât și multe alte încadrări științifice pentru performanța fizică și spirituală a ființei umane. Și după cum vedeți, este o imensă cantitate de filme scurte, foarte benefice, cât și shorturi, pentru refacerea sănătății ființei umane. Acum, Adrian, revenim. Deci, am avut un experiment foarte interesant. Tu știi că mă ocup de biorezonanță din 1983. Am studiat în perioada aceea, studiam Rio Doracu și alte metode. Mult timp, eu am zis că nu o să predau niciodată aceste lucruri pentru că sunt suficienți profesori. În general, eu am fost instruit în Germania, în Dresda, la Institutul de Biorezonanță și, bineînțeles, în Rusia. Dar nu m-a interesat să predau, nu m-a interesat să vorbesc despre acest subiect, pe ideea că sunt deja sute de profesori de biorezonanță și că acoperă totul. Deși, în momentul în care a început povestea cu cei 2 ani de vacanță, mi-am dat seama că este necesar să predau lucrurile acestea. Am predat, cunosc 18 tipuri de biorezonanță, 18 metode. Am predat metode
cum ar fi metoda segmentară, FOL, rezonanța vegetativă și multe altele, dar, dar am stat departe de o metodă foarte populară, foarte îndrăgită, și anume NLS. Totuși, presiunea oamenilor a fost foarte mare, în special prieteni care la rândul lor sunt profesori în NLS, au insistat pe ideea să organizez un curs de NLS. Am avut acest curs, am avut mulți oameni, în special specialiști, adică profesori, care predau de 15 ani NLS, și am făcut un plan de idei privind, uite, voi preda bazele și după care vedem, vom aprofunda. În momentul când am început cursul, cred că în primele 20 de minute am realizat că e nevoie de o alfabetizare în biorezonanță, în RS, a trece în revistă toate elementele care creează baza de învățare. A fost o idee atât de apreciată, încât oamenii au zis, wow, pentru că această revizuire a materiei le-a permis să-și dea seama, cei mai buni au recunoscut că 35% din lucrurile pe care le-am prezentat le auziseră, dar nu aveau o idee clară privind modul de aplicare. E ca și cum auzi o lege, o citești, dar nu ai încă clar metodologia de aplicare a acelei legi. La sfârșitul cursului, rugămintea lor a fost foarte pregnantă de a organiza imediat luna următoare, adică în noiembrie, la jumatea lunii noiembrie, mai exact 15, 16, 17, de a organiza un curs mai profund, mai aprofundat de NLS. Atunci au realizat că ceea ce au învățat cu mine este cu adevărat valoros, pentru că eu, la rândul meu, am învățat cu cel care a creat aparatul și am cunoscut o parte din asistenții profesorului care au devenit celebrități peste noapte, cu grade de academicieni, profesori și așa mai departe, pe bucățica pe care ei au prins-o cât au făcut parte din colectivul de cercetare. În momentul în care ai o viziune globală, în care poți să integrezi cele trei realități ale biorezonanței, omul dintr-o dată ceva în el face click și își dă seama cum să lucreze la modul real cu biorezonanța. Deci, când noi vorbim despre monitorizarea somnului, e simplu. Pot fi aparate mai complexe, cum ar fi biorezonanța, pot fi aparate la purtător, cum ar fi ceasul, unele, brățări. Cum putem manageria somnul? Putem să-l manageriem prin a măsura. Pentru că de multe ori atunci când noi nu măsurăm, plutim într-o dulce subiectivitate și nu suntem obiectivi. Una din ideile mele este că tot ce poți măsura, poți controla. Și dacă începi să măsori, practic începe munca din integrare în realitatea prezentă. Asta este prima cheie în a fi sănătos. A doua cheie. Bineînțeles, dacă voi avea întrebări, vor apărea întrebări la aceste chei pe care le voi prezenta, voi răspunde. A doua cheie se leagă de evacuarea intestinelor. Cum îi spunem, budă sau vas pentru antrenarea fiziologică a excreției. Noi avem de-a face cu două poziții foarte uzitate, una de prim ajutor, când batem țeavă și suntem în pădure,
nu avem acel tron cu care oamenii sunt obișnuiți și suntem nevoiți să stăm pe bine și să observăm că evacuarea, ca și calitate, cantitatea este de 3 ori mai bună. În momentul în care noi folosim vasele moderne de toaletă, observăm cum avem o mulțime de probleme de sănătate, începând de la prostatită, probleme cu uterul, cu ovarele, cu testiculele, cu hemoroizii, probleme digestive, probleme cu inima și așa mai departe. Deci, pentru noi este important să avem o poziție naturală de evacuare, deoarece se produce o evacuare corectă. Și această evacuare corectă poate să ajute să nu lase corpul să se supraîncarce cu toxini. Dacă noi înțelegem acest aspect, atunci lucrurile deja merg într-o direcție bună. Dacă nu înțelegem, nu e nicio problemă, vin problemele de sănătate peste noi și automat vom avea probleme. Dragul meu, vreau să facem puțină lumină asupra acestei metode a celor care nu au acces la WC-ul turcesc sau la a face în curte sau în pădure nevoile. Ce alte soluții, pentru că știu că te-ai ocupat și de treaba asta, în vederea unei băi care să fie tehnologizată, să spun așa, cu un WC care îți permite să te așezi în modul turcesc. Ți-am trimis deja un material, așa cum văd eu lucrurile, e o poveste interesantă, pentru că eu însumi am căutat să-mi cumpăr așa ceva. M-am uitat la Amazon, am găsit pe Amazon, dar prețul într-adevăr era foarte mare. Și după care am contactat firma producătoare, dar nu puteam să cumpăr una sau două sau trei. Ei nu vindeau nici măcar 5 sau 10 sau 15. Întotdeauna vindeau de la 20 în sus. Și am luat, bineînțeles am luat 20 și sunt foarte mulțumit pentru că mi-am instalat așa ceva. Prietenii mei imediat au venit și au zis, wow, vrem și noi. Și cu adevărat este extraordinar. Deci nu s-a pus problema, le-am zis, ok, vreți așa ceva, e perfect. Trimiteți-mi datele de facturare, veniți, vi le ridicați și este ok. Și am reușit să obțin și un preț bun, adică la mai puțin de jumătate decât prețul de pe Amazon. Adică oamenii se pot bucura cu adevărat de povestea asta. Acum, revenind la povestea asta din punct de vedere fiziologic, anume, oamenii, datorită faptului că ei stau mereu pe scaun, ajung în situația să nu mai poată să îndoaie genunchii. Adică dacă îi pui să stea pe vină, pur și simplu nu reușesc să stea pe vină. Pentru ei este o problemă și asta o văd nu la oamenii la 40, la 50, la 60 sau la 80, cum ne-am aștepta. O văd la oameni tineri, la sub 30 de ani, sub 20 de ani. Și atunci am zis, wow, oare de ce se întâmplă lucrul ăsta? Și mi-am dat seama că în practicile de Tao pe care le fac, poți să spui Qigong, poți să spui yoga taoistă, poți să spui cum vrei. Mi-am dat seama că această poziție gemuit este o poziție de resetare fantastică și dacă te duci la Buddha și mișcănezi de 5 ori pe zi, faci pipi și te mai duci și ai și 3 scaune pe zi, pentru că da, în poziția asta ai 3 scaune pe zi. Păi când în poziția asta la birou, ca directorul,
poate ai un scaun, poate nici ăla. Și ți-am trimis un material pe care îl poți distribui către toți cei ce vor să citească. Îl fac acum, îl distribui acum. Da. Și în acest material am descris cauzele și bolile care pot apărea și cum omul poate să se vindece. Oricum este modelul acesta este mult mai elegant decât tradiționala budă turcească. Deci iată că oricât de mult ne am ține să mâncăm vitamine, minerale, aminoacizi, vegan, super salate, super sucuri, în momentul în care noi nu suntem atenți cu evacuarea rezidurilor, ne-am ars. A, da? Da. Deci, pentru noi este esențial să înțelegem că la întrebarea ce este poziția naturală de evacuare, este o poziție în care această conductă numită colon se aliniază perfect și totul iese perfect în afară, fără să apară aceste gâtuiri, fără să existe efort ignete din partea noastră care să ducă în cele din urmă la o decalibrare luminară a vaselor de sânge, să ne alegem cu hemoroizi, cu probleme cu prostata, cu uterul, căderea uterului, prolaps uterin și așa mai departe. Foarte mulți oameni pe care i-am ajutat cu starea de sănătate le-am spus foarte clar. Vreți 30 de ani de viață buni în viața voastră? Bun, în plus? Da. Luați-vă așa ceva. Montați-vă așa ceva în casă. Nu poți să pui o budă turcească pur și simplu, care nu merge. Se vede, poate unii vor râde, vor zice, băi, dar n-ai bani să pui pe o budă. Dar asta, modelul pe care ți l-am dat, este super elegant. Într-adevăr, Acum, l-am distribuit cu cei care sunt la emisiune acum, fac parte din emisiune. Mergând mai departe, când noi stăm în poziția modernă de evacuare, primul sistem care are de suferit este sistemul cardiac. Și vei avea informații suficiente în materialul respectiv. Ce se întâmplă în zilele noastre cu acest scaun pe care îl folosește și împăratul? Când am fost în China, la Palatul Interzis, la orașul interzis, am vizitat Buda Împăratului. Buda Împăratului avea 3 poziții. Prima poziție, poziția tinerașcă, care se considera că împăratul o folosește până la 60-70 de ani. A doua poziție, poziția de adult, și anume ca și cum ai sta pe o liță, în sensul că piciorul stâng și drept, vine pe lângă Budă și cumva stai ghemuit. Și a treia poziție, poziția dificilă în care nu mai poți să îndoi genunchi. Deci, ideea este că dacă ținem cont de lucrul ăsta, ca să închei subiectul, probleme precum impotența, frigiditatea, problemele femeiești și bărbătești și nu numai, pot să fie ferite sau pot să fie remediate. Următoarea cheie este apa. A treia cheie de aur a sănătății. Apa, cel mai important lucru la apă este încărcătura electrică. Dacă noi bem o apă cu încărcătură electrică de minus 22 de milivolți, minim, asta înseamnă că noi vom reuși să bem apă biologică. Apa biologică este apa care are un pH de 7,35, dar, atenție, pentru că noi avem o problemă cu pH-ul ăsta, putem să avem pH-ul de 7,35, dar RH-ul, sau mai bine zis, ORP-ul, este foarte după plus. Adică în loc să avem măcar un minus
0,1, 0,12, 0,22. Noi avem plus 100, plus 160, plus 200, 220. Acest lucru nu ne ajută. Deci, apa ce este ea? Este singurul fluid de pe Terra care se comportă diferit față de alte substanțe chimice. Când toate lucrurile se contractă, la frig, el se dilată. Și are niște proprietăți cu adevărat fascinante, dar spunem că apa este un fluid, o substanță nesaturată, pe care în momentul în care o bem, ea se saturează cu toxine și evacuează, curăță corpul de toxine, făcând ca toate aceste uzine să funcționeze în parametri optimi. De ce avem nevoie de ea? Deoarece nimic nu poate să spele o cămașă, nici ceaiul, nici berea, nici sucul de roșii sau alt suc, pentru că toate sunt saturate. Noi avem nevoie de lucruri nesaturate. Care este norma de băut apei? Avem de-a face cu două aliniamente. Unul, aliniamentul temporizării apei, băutului apei, și aliniamentul cantității apei. În general, se consideră că 35 de ml per kilogram este minimum de apă pe care putem să-l consumăm într-o zi. Modul în care noi distribuim apa, consumul de apă, începe de obicei de la 5 dimineața, în proporție de 100% și coborâm ușor, astfel încât pe la 3, 4, 5 să ajungem la 10, 7, 8% și după 6,5-7 din ce în ce mai puțin, până când ajungem în zona a 7-8 seara, când nu mai bem. În multe filme coreene, acest lucru este menționat. Și ei spun, încă din vechime, spun că dacă vrei să-ți păstrezi capacitatea reproductivă, capacitatea cardiacă, potența sexuală, capacitatea de a face copii, nu consuma cantități mari de lichide seara, pentru că somnul va fi slăbit prin faptul că te vei duce des la toaletă și vei întrerupe această minune a refacerii numit somn. Da? Da. Ce se întâmplă când e prea puțină apă? Crește viscozitatea, crește nivelul de toxină. Ce se întâmplă când e prea multă apă? Când e prea multă apă, noi avem o problemă cu faptul că sângele devine prea diluat, capacitatea electrică a sângelui scade. Și atunci toate lucrurile merg lent, încet sau deloc. Poți să ne spui, te rog, în ce manieră se poate crește frecvența electrică a apei și cu ce dispozitive? Păi un multimetru dat între 0 și minus 200 de mV, între 0 și 200 de mV, introducând cele două sonde în pahar cu apă, nu putem vedea. Dacă aveți un multimetru clasic, adică un milivoltmetru, ăsta analog, cu ap, e perfect, ăla este chiar o minune. Dacă ai așa ceva, este extraordinar pentru că are o valoare stabilizată, arată o valoare stabilizată. Dacă ai un multimetru digital, îți dă o aproximație. Nu este foarte precis, dar îți dă o aproximație. Acum depinde fiecare ce vrea după posibilități. Ce înseamnă o apă potrivită? Înseamnă calitate, înseamnă cantitate și înseamnă
o necesitate aliniată cu scopul tău. Vrei doar să trăiești, vrei să fii sănătos, vrei să ai energie, vrei să dezvolți partea spirituală. În funcție de ce vrei, poți să-ți ajustezi managementul apei așa cum ai nevoie. Un alt aspect. Din ce pe mapa? Întotdeauna e bine să folosim căni de sticlă. Indiferent dacă noi bem apă, bem ceai sau bem altceva, e bine să evităm recipientele de plastic. Dacă vă uitați pe sticlele de plastic, aceste peturi, aveți niște numere de la 1 la 7. Fiecare număr îți arată cât de multe probleme poate să creeze acel pet. Ești cumva anunțat, ești cumva avizat, ține de tine dacă accepti sau nu lucrul respectiv. La o căutare pe net, e simplu. Vei găsi într-o măsură mai mare sau mai mică toate aceste lucruri nedorite pe care le face plastic. În fapt, problema noastră de sănătate numărul 1 la nivel mondial este o acumulare extraordinar de mare de la nanoparticule până la particule destul de mari, reziduale, de plastic. Și e bine să menționăm aici că și ftalații și bisfenolii și microne de plastic se devarsă în corpul nostru când bem apă din plastic și alimente din plastic. De aceea, când îți faci instalația de apă, bine ar fi să nu folosești plastic. Toate spitalele, instalațiile de apă și la clădirile strategice, instalația nu este de plastic. Poate de plastic este vorba de țevile care duc apa menazeră la canalizare. Următorul pas, deci, când noi vrem să refacem partea electrică a apei, putem să folosim tehnologia in-wall plate și lucrurile vor intra normal. Și putem folosi vase de metal, cum ar fi argintul, aurul, suflate în argint, suflate în aur, este ok. Putem să adăugăm argint coloidal sau aur coloidal. Toate acestea ajută la optimizarea capacității electrice a corpului. A patra cheie de aur se referă la hrană, se referă la combinațiile alimentare și se referă la modul în care noi putem suplimenta informația și energia din hrană. De ce avem nevoie să avem o hrană simplă și curată, bine combinată? Dacă noi alegem cele mai curate alimente, dar le combinăm într-un mod defavorabil, rezultatele vor fi mici sau deloc. Dacă noi înțelegem ceva foarte simplu, care sunt combinațiile fatale sau, cum să le zicem, creatoare de conflicte enzimatice. Ori de câte ori mâncăm pâine, orez sau mămăligă sau piure de cartofi cu o proteină animală, că e brânză, că e ou, că e icre, friptură sau altceva, dintr-un foc noi am pus în opoziție două mari reacții. La nivelul gurii, gura va da comandă să crească nivelul de pH, adică să devină mai alcalin, pentru că e ceva favorabil enzimei numită amilază sau pialină. Și la nivelul stomacului, dacă lucrul acesta se întâmplă, primul venit, primul servit, în carnea va ajunge acolo, pepsina nu se va secreta, nu se va activa ca să digere carnea. În schimb, va fi suficient acid ca să invalideze alcalinul salivar care este impregnat
în bolul alimentar. Într-un foc avem o întârziere de 6, 8, 10, 12 ore. Dacă continuăm să facem combinațiile nefavorabile și la prânz și seara, ok, nu mai contează. Cum anume am putea combina alimentele într-un mod sănătos pentru a aduce bunăstarea în viața omului? Simplu. La nivelul fructelor, fructele nu se pot combina oricum între ele. Avem fructe dulci, avem fructe neutre și fructe acide. Contrariile nu putem să le combinăm. Grep sau portocală cu smotine sau curmale, am dat niște exemple, sunt multe din categoria fructe dulci, sunt proteine. Dacă noi combinăm fructele dulci cu fructe neutre sau fructele dulci între ele, e ok. Dacă noi combinăm fructele acre între ele sau fructe acre cu fructe neutre, este ok. Deci, dacă noi vorbim de alimente, rădăcinoasele, legumele, zarzavatele sau frunzoasele, le putem combina cu cerealierele, cum ar fi mei, secară, orz, arpacaș, hrișcă, chia, pâină de secară, mămăligă de mei, pilav de arpacaș, hrișcă sau așa mai departe, împreună cu legumele pot să creeze o combinație bună. Dacă noi combinăm cerealierele cu ouă, brânzeturi, carne, pește, icre, nu va fi bine. Deci noi putem să combinăm produsele animaliere cu legume rădăcinoase, zarzavaturi, fără nicio problemă și putem combina partea cerealieră cu legume, zarzavaturi, fără nicio problemă. Putem combina proteinele cu legume, zarzavaturi, fără nicio problemă și cealaltă parte, cerealierele și pseudocerealele cu legume, zarzavaturi, rădăcinoase, fără nicio problemă. Deci așa vă zic că da. Ce înseamnă a lucra cu timpul de masă? În general, între 7 și 9 dimineața, chiar și mai devreme, noi avem o prezență a factorilor de digerare de 100%. La prânz, în general, avem între 40 și 60%. Până la ora 4-5 mai avem 30-20%. După ora 6 probabil că mai rămâne portarul și ofițerul de serviciu, OSR-ul. Deci, este foarte important să înțelegem acest aspect. Acum, unii oameni spun, da, rămân la ora 6. Nu contează. Dacă digestia nu s-a făcut, pentru că ai o digestie lentă, corpul va continua să proceseze mâncarea până în seara, la 9, 10, 11 și a doua zi încă până la 10, 11, 12 ziua. Deci cumva va trebui să-ți verifici puterea acidului gastric, dacă este între 1,2-1,7 pH-ul și dacă a scăzut, adică dacă a slăbit puterea, adică a crescut pH-ul, atenție, 7 este faza neutră. Dacă noi vorbim despre pH și îl transformăm într-o gândire electrică, în 7 noi avem zona în care nu avem donatori și nu avem furători de electroni. Captatori de electroni, da. Cu cât noi ne ducem înspre 7 și 8, 9, 10, 14, noi avem practic o creștere a nivelului de electroni până la minus 400 de milivolți între 7 și 14. Când noi ne ducem de la 7 la 0, noi avem o creștere a particulelor cu sarcină pozitivă până la plus 100, 200, 300, plus 400 milivolți. Am înțeles. Și din cauza asta este important să înțelegem că pompele protonice
participă la crearea puterii acidului gastric. Adică, când pH-ul este între 1,2 și 1,7, noi spunem că e un pH bun care asigură, din punct de vedere imunitar, prima barieră, prima protecție împotriva invadatorilor. Atenție, pH-ul se măsoară logaritmic. 0, 1 este a 10-a parte din 0,10. Este a 100-a parte din 1. Deci logaritmic, da. Așa că nuanțe de genul 1,7, 10, 1,71, 1,72, 1,8, deja e prea mult. Deja începem să avem probleme, 1,80. Da, da. Și atunci noi nu mai putem distruge acei agenți patogeni care vin odată cu hrana. Iar când hrana a depășit 2 ore de la procesare termică, ea intră într-o fază de degenerare. Am înțeles. Deci, ce înseamnă a lucra cu cantitatea și siesta? Cantitatea stomacului este exact atât. Adică 2 punct, atât. Când noi depășim această cantitate, deja noi dăm peste cap homeostaza digestiei. Ce înseamnă siesta? Dacă momentul când ne este foame înseamnă inițierea digestiei, între 1 și 3-5%, momentul în care noi mâncăm poate să crească această inițiere până la 15-20%, ea va deveni foarte accelerată, activă, profundă, în momentul în care, după ce am mâncat 15-20 de minute, urmat de oră 40 de minute, ne așezăm într-o poziție la 45 de grade pe spate sau în față și stăm. Ce înseamnă dacă noi ne culcăm? Este ca și cum ai o oală de ciorbă, o iei în brață și te culci, se răstoarnă oala. Vei ajunge ușor la reflux gastroesofagian. De aceea sunt multe complicații digestive. De aceea este important să țineți cont, după ce ați mâncat, nu vă întindeți. 45 de grade, 40 de minute, este aur curat. Dar mulți chinezi, mulți oameni în China, după ce iau masa, se întind pe spate și adorm jumătate de oră, o oră. Da, au un fel de șezlonguri și ca niște șopârlițe, nu spun în sensul rău. Ei au o oră moartă. O oră moartă, ei lucrează 7 ore și o oră plus o oră, care înseamnă 20 de minute mănâncă și 40 de minute siestă. Randamentul productivității poate să crească de la 3 la 15-20 de ori față de cei care nu adoptă această metodologie. Ei folosesc această înclinare a șezlongurilor. Am văzut pur și simplu câmpuri întregi de asemenea șezlonguri și efectiv după ce au mâncat își fac siesta. Nici nu acceptă, nici nu discută, intră în automat în starea asta. Acum, ce înseamnă, sau mai bine zis, ce este siesta? Siesta este capacitatea de a poziționa corpul la 45 de grade, în așa fel încât să activăm nervul vagus pentru a se ocupa cu toate pânzele sus de digerare. Întrebare. De ce în trecut toți oamenii își făceau siesta? Pentru că ei erau conectați cu pământul, cu natura și știau lucrul ăsta, că fără asta nu poți să ai eficiență muncă. Ce se întâmplă în Asia cu așa zisa supranumită oră moartă? Păi se întâmplă exact ce am spus. Este o modalitate, una din zecile de modalități de a crește eficiența și calitatea muncii.
Care este poziția de șir? Exact cea pe care v-am spus-o. Pur și simplu vă lăsați la 45 de grade sau vă aplecați în față la 45 de grade. Există aparatură care să stimuleze procesul de digestie? Da. Lucru cu activatorul vagal, cu pisivagus. Lucrând cu el înainte de masă, 15 minute, putem să dăm multă putere și control, să predăm conducerea nervului vag și să producă o digerare corectă și puternică în timp scurt a bolului alimentar. Există aparate care măresc capacitatea peristaltică a sistemului digestiv? Da. Activatorul celular poate să îmbunătățească extraordinar de mult sistemul glandular, poate să îmbunătățească activitatea celulară, implicit țesutul organei sisteme. Există ceva care să elimine această stare de tensiune, de dezinformare, de haos cu care noi avem de-a face în media, în relația noastră cu media, cu oamenii, cu vecinii, prieteni? Da. Infuse, Species Infuse. Este un aparat de categorie superioară care generează un curent informațional de restructurare aprofundă la nivel energo-informațional a ființei noastre. Are capacități anti-aging și are capacități de potențare, de empowerment asupra tuturor sistemelor. Este foarte căutat de cei care vor sănătate sau spiritualitate. Cât ar trebui ca timp să ne acordăm ca să facem siesta? Exact ceea ce am spus. Minim 15 minute. Bine ar fi 40 de minute. În funcție de cât timp aveți. Faceți-o regulat și nu veți regreta. Cum să ne facem corect siesta? Nu puteți să vă faceți siesta dacă stați cu ochii pe laptop sau cu ochii în televizor sau pe telefon. Trebuie să aveți ochii închiși, să vă relaxați. Cum putem să ridicăm tonusul vagal în perioada în care facem siesta? Simplu. Prin activatorul vagal, prin PC Vagus Trainer, în care noi putem trece pe automat și apoi putem să lucrăm manual exerciții de mindfulness. Diferența între cele două este că primul nivel automat poate să crească până la 30% eficiența, puterea, dar nivelul manual poate să crească până la 95, 98, 99% eficiența. Da? Da. Care ar fi a cincea cheie, și cu asta ne apropiem de final, a cincea cheie de aur pentru sănătate? Aerul. Aerul proaspăt, aerul temperat. Aerul este singura noastră conectare directă cu Dumnezeu, cu realitatea prezentă. Când noi ne conectăm cu funcția de a respira, de a mirosi, noi activăm în creierul nostru un modem care se ocupă cu absorpția ciului. Deci, când noi avem de-a face cu un aer prea umed, ne poate afecta. Un aer prea uscat ne poate afecta. În general, o umiditate de 60, 65, 67% e binevenită. Când noi vorbim de temperatură, o temperatură care să se încadreze între 18-20 de grade când noi dormim sau când noi ne mișcăm și pierdem căldură, în jurul 22, 25, 28 de grade. Aha! Deci, aerul, dacă este prea umed, ne afectează respirația, plămânii, sănătatea.
Dacă e prea uscat, ne afectează mucoasele. Aerul și ionii negativi. Și aerul, la rândul lui, trebuie să conțină un potențial negativ. Cum? Prin generare de ioni negativi. Noi trebuie să facem rost de un sistem care are un modul de măsurare ppm a ppm-ului biologic. Adică dacă noi măsurăm ionii negativi e una, dacă noi măsurăm ozonul este alta. Și atunci noi avem nevoie de acest aerosol, de acest ion, de acest chiar ozon. Un alt aspect este vorba de aer și curenții de aer. Mulți încă cred într-o prostioară cum că curentul de aer nu are nicio treabă cu starea de sănătate. Faceți un experiment. Ieșiți din baia fierbinte, aburând și stați între două uși deschise care se dea în afară. Sfatul meu este să faceți treaba asta pe răspunderea voastră, pentru că răceala pe care o veți trage este periculoasă. Așa că eu nu mi-asum responsabilitatea la acest lucru, dar dacă voi vreți să încercați, e pe răspunderea dumneavoastră. Aerul și curenții de aer, în general, într-o încăpere, e bine să avem o singură gură de aer deschisă, ferestră sau ușă. Dacă avem două, deja e o problemă. Dar dacă avem trei, este o ultra problemă. Aerul și mirosul de plante aromatice. Ce s-a observat? Că dacă în perna în care dormiți puneți un săculeț cu levantică, somnul va fi bun, profund și odihnitor. Dacă în camera în care dormiți puneți un difuzor de arome în care folosiți uleiuri esențiale, cum ar fi pentru, de exemplu, creier, pentru memorie, rozmarin, ar fi foarte bun. Cum ar fi pentru somn, de exemplu, levantica. Cum ar fi pentru partea asta de eliminare a entităților negative, senzațiilor de anxietate, de fobii, de cum ar fi tămâia, smirna. Este perfect. Da, da. Aerul, în momentul în care folosiți o aromă sau pur și simplu doar îl mirosiți ca atare și vreți să angrenați întregul potențial al creierului, puteți folosi o tehnologie foarte la îndemână, și anume Black Box sau PC Vortex. Dacă nu aveți posibilitatea, nu e nicio problemă. În China putem să ajungem pe jos, pe cal, cu vaporul, cu trenul, cu mașina, cu avionul. Toată treaba este că va dura mult timp, până când vă veți atinge obiectivul. Aerul și practica. Dacă noi avem grijă ca aerul să fie curat și să fie asezonat cu ceea ce am spus înainte, noi putem să practicăm diverse tehnici de Qigong sau de practici spirituale sau de mindfulness și să avem niște rezultate excepționale. S-a observat că capacitatea celulară de a procesa nutrienții și oxigenul crește implicit atunci când folosim activatorul celular. De aceea se spune că pentru a rămâne tânăr, pentru ca ce înseamnă anti-aging? Înseamnă a încetini degradarea celulelor. Înseamnă a transforma un an, ce se întâmplă într-un an, ce se întâmplă în 3, în 5, în 10 ani. Așa va să zică, da. Deci, și noi este esențial să avem un aer bun, pentru că prin tehnicile de mindfulness, de respirație și de concentrare, noi reușim să ne conectăm cu acea parte profundă a creierului care guvernează cea mai importantă parte în procesul de anti-aging, și anume telomerii.
procesul de telomerază. Și ce înseamnă asta? La nivelul ADN-ului, noi avem acești telomeri ca niște șireturi care când se scurtează și viața noastră, se scurtează calitatea vieții. Ce bine ar fi să avem un sistem care să încetinească această scurtare a telomerilor, ba chiar să o oprească și, de ce nu, chiar să o reîntregească înapoi. Sunt acum diferite programe care au apărut mai ales în America și în vestul Europei, unde oamenii plătesc bogătașii lumii milioane de dolari ca să le inoculeze o substanță care să prelungească viața telomerilor și a luat amploare foarte mult la bogătași. Da, în Institutul de Biocibernetică din Viena, după mai bine de 35 de ani de studiu, ei au scos un sistem care se numește PC Eterna Steam și care produce pe măsuratele. Adică înainte de a începe să lucrezi cu el, te duci, îți faci analizele, vezi situația telomerazei și după care, după 3 luni de lucru, te duci din nou și îți faci analizele și vezi că există o mică mare diferență între martor și ceea ce s-a întâmplat după practică. Pe de altă parte, poți face diverse exerciții vis-a-vis de flexibilitate, acuitatea creierului, acuitatea memoriei, capacitatea de mișcare a informației la nivel neuronal vis-a-vis de neuroplasticitate. Da, se întâmplă exact lucrul ăsta. Ai un talent extraordinar eu cred că pentru asta ai fost creat, de a veni cu subiecte care să țină lumea pe vârfuri, pentru că acum cum m-am uitat, efectiv au trecut așa, au trecut minutele fantastic de repede, parcă acum am început să vorbesc, acum m-am uitat și am zis, wow! Și deja o oră jumătate. În acea parte de final, și anume să răspundem la niște întrebări. Ia să vedem, ce întrebări avem? Dragul meu, amânarea pe care oamenii o au și totuși își doresc multe lucruri, dar nu iau măsuri la timp. Ce fel de disfuncție este asta și cum se poate repara? Este o problemă a faptului că oamenii au zona lobilor frontali inactiv din punct de vedere performanță. Dacă noi nu avem lobii frontali la o valoare de minus 100, minus 200, 300 unități convenționale ULP, noi stăm într-o lâncezeală și nu putem să demarăm, nu putem să acționăm. Și avem o problemă de a amâna. Procrastinare. Corect. Procrastinarea este un fenomen studiat foarte bine de oameni de știință și am observat că această procrastinare poate să fie eliminată foarte ușor prin lucru cu 3 dispozitive. 1. PC Vagus, 2. Activatorul celular, 3. Black Box sau PC Vortex. Că îi vor performanță, da, PC Infuse. PC Infuse este Porsche față de un Ford sau față de... Este într-adevăr o mașină super performantă. Deci, un lucru interesant este a ne măsura. Când noi ne măsurăm, noi vedem efectiv starea în care ne aflăm. Deci când noi ne măsurăm, noi putem vedea starea în care ne aflăm. Da. Deci este foarte important să înțelegem că dacă noi ne măsurăm, noi nu mai putem să trăim la standarde joase, și vom avea niște standarde înalte. În momentul în care tu ai standarde înalte și oamenii vin și spun, vai, cer prea mult, ești prea pretențios, atunci tu îți dai seama de nivelul, de standardele la care trăiesc acei oameni. Da? Da.
Deci, modul în care te tratezi pe tine este o formă de comunicare. Și această formă de comunicare este esențială pentru noi. Pentru că, pe de o parte, noi trebuie să ne măsurăm. Ce măsurăm? Măsurăm beneficiile. Ce măsurăm? Măsurăm ce anume din ceea ce facem noi ne poate ajuta cel mai mult. Pentru că atunci când noi facem ceva, investim timp, investim energie, investim bani, speranțe, dar noi nu măsurăm niciodată care este profitabilitatea, performanța pe care o aduce. Și există în sensul acesta un aparat de măsură care poate să facă lucrul ăsta. Poate să măsoare locul unde stai, mâncarea pe care o mănânci, exercițiile pe care le faci, aparatura pe care tu o folosești. Se numește Fishy Trainer Go. Deci, mă măsor pe mine după ce lucrez cu Fishy Vagus, cu activatorul celular, cu Fishy Infuse, cu Black Box, cu o mulțime de aparate și ce obțin? Obțin ideea de stimulare redundantă. Redundantă. Ce înseamnă? Un surplus de informații transmis față de strictul necesar și care asigură exactitatea transmiterii informației în partea biologică, în telecomunicații, în absolut tot ce înseamnă comunicare. Și lucrul acesta mă ajută să înțeleg cum să îmi recombin lucruri cu aparatele sau cu exercițiile pe care le fac pentru a ține mereu corpul în interes, adică curios, și acum ce mai face? Și acum cu ce lucrăm? Adică nu intră în acea stare de blajare în care am mai făcut asta, știu, nu mă interesează. Deci, pentru mine este esențial să măsor. Măsoară-te ca să vezi când ești supărat, cât de nașpa ești. Măsoară-te când ai senzația că lumea ta se termină și vei vedea extraordinarul despre tine. Când te doare capul, când ești răcit, când ești într-o stare abia de te răști, ești cel mai conectat cu tine, că faci totul ca să duci mașina la garaj, să ajungi cu ea întreagă. Deci, dacă la plus 300 de unități convenționale simți că încă pot, atunci înseamnă că ai niște standarde înalte și au un antrenament extraordinar în spate. Și uneori poți să ai minus 900 de unități convenționale, potențial celular, și să zici, nu mai pot ridica, nu mai am putere. De fapt, standardele tale sunt foarte, foarte, foarte joase. Deci, măsoară-te ca să știi exact unde ești. Măsurarea este ceea ce te ajută să treci de la subiectivism la a fi obiectiv. Adrian, am văzut că pe site la tine nu este acest produs. Nu este proaspăt venit și sunt foarte mulți oameni interesați. El poate fi comandat simplu, făcând o scrisoare de intenție pe site și făcând comandă, noi contactăm persoana, că primim totul, adresă, tot, ni se dă datele de facturare pe firmă, persoană fizică, dar va fi. Adică îl vom băga zilele următoare, abia a venit, eu lucrez cu el de ceva timp și văd niște rezultate excelente, adică devin mult mai creativ, am mult mai multe idei, am mult mai multe moduri de a aborda un proces, un fenomen. Am mult mai multe forme de a explica omului ceva care să fie ușor, tangibil de aplicat în viața lui. Sunt curios să-l testez și eu când apare. Bineînțeles, cu drag.
cu drag, sigur, fără nicio problemă. Deci, oamenii cu standarde, mulți au standarde joase, de aceea ei cred că standardul meu este un standard nerealist. Când ei spun, Adrian Cranta este, cum să spun, un perfecționist, nu. Eu sunt un realist. Îmi dau seama că în condițiile actuale trebuie să mă pregătesc pentru viitor. Mâine seară voi avea o emisiune extraordinară despre ceea ce am spus acum. Pregătirea pentru viitor. Mâine seară la 20:30 pe canalul YouTube, 6TV, va fi un live. Vom vedea efectiv care sunt întrebările și voi vorbi despre aceste lucruri. Dragul meu, mai spune-mi, te rog, pentru că oamenii au interesul acesta să-și dea seama de simptomele care apar și dau semnale de alarmă când boala se apropie. Când noi, de exemplu, pentru mulți oameni care folosesc activatorul celular, scopul lor în prima fază este să treacă de 1000 de unități convenționale minus. Ce observă ei? Oboseala, ajung odihniți acasă, după o zi de muncă, și apoi merg înainte și încep să se pregătească, să crească capacitatea corpului și observă când ajung la minus 1500, practic intră în normalitate. Minus 1500. Și observă că între ei și boală, între ei și starea de oboseală au creat foarte multe linii de apărare. Nu mai sunt cu sabia lui Damocles deasupra capului. Deci, prin potențialul nostru, noi, și am să spun ceva extraordinar, prin potențialul nostru, noi reușim să ținem boala, oboseala, standardele joase foarte, foarte, foarte departe. Este un tip, a fost de fapt, care pe mine m-a inspirat extraordinar, și anume doctorul Baevski, care spune că starea de boală începe cu mult înainte ca omul să simtă, și starea de îmbătrânire, cu mult înainte ca omul să simtă prin simțurile lui obișnuite sau prin analizele clasice de laborator. Spunea unul dintre cei mai mari cardiologi ai lumii, doctorul Baevski. El este cel care a fundamentat cardiologia spațială. A fost un mare cercetător și formator al programului de medicină spațială din Rusia. A avut o misiune foarte dificilă. Ceva care să fie bici și să facă plici. Anume să repună în cea mai bună formă de sănătate pentru a putea să zboare în cosmos oameni de valoare necesari programul de cercetare spațială. Deci, acest om nu avea ca obiectiv doar să vindete sau să amelioreze o boală. Nu! Obiectivul lui era să îl aducă pe un om care era poate căzut în faza de a deveni performer. Și el a folosit foarte multe metodologii care sunt rude bune cu ceea ce noi numim biorezonanța autentică. Mai poți spune încă o dată numele lui, te rog? Doctorul Baevski. Baevski. Am să dau pe chat exact, ca să fie clar, să nu existe o greșeală. Ok. Și așa, imediat, iată, perfect. Deci, ok. a murit, s-a născut pe la 1920 și a murit în 2010 sau 2011. A trăit ceva și până în ultima clipă a fost activ, a fost un cercetător și un formator extraordinar.
Cărțile lui sunt într-adevăr interesante. Am avut ocazia în călătoriile mele să cunosc asociații lui, asistenții lui foarte buni și să învăț cu ei. Deci, dacă este să revenim din nou la povestea noastră, ce întrebări mai avem? Am putea să luăm așa un fel de plan nutrițional pentru un metabolism sănătos, niște elemente, niște piloni de bază. Am spus, dar mai repet. Nu contează prea mult atât de tare ce mănânci, cât contează extraordinar de mult cu ce combini. Îți dau un exemplu. În general, corpul are nevoie în jur de 800 de calorii pentru a susține viața în corp. În general, omul, privind activitatea lui în funcție de profesie, are nevoie în jur de 1900, 2000, poate mai mult, mai puțin calorii. Kilocalorii. Când noi mâncăm lucruri care conțin vitamine, enzime, nutrienți, dar creăm conflicte, noi nu avem o bună asimilare și nu ne putem bucura de aceste minuni, cele 5 alimente minune care fac și dreg, cele 10 alimente miracol care te transformă în Don Juan de Marania. Nu! Pentru că în istoria medicinii nutriționale este un fel de poveste, poate fi o anecdotă, zice că oamenii de știință, împreună cu naturiștii și cu taoiștii s-au întâlnit. Și oamenii de știință au spus că omul are nevoie de toate aceste elemente, toți acești nutrienți, vitamine, enzime, minerale, oligoelemente, ca el să trăiască bine. Naturiștii au spus nu, că e nevoie să mănânci totul viu, să fie viu, să nu fie procesat termic. Dar taoiștii au spus că toate acestea, dacă nu au parte, corpul nu are parte de o asimilare bună, chiar nu contează. Și la întrebarea bună, și cine face asimilarea bună? Chiul, energia, câmpurile electrice, electricitatea. Și acum tu o să mă întreb pe mine un lucru extraordinar, și anume, Adrian, poți să-mi spui ce anume este atât de important privind modul în care noi refacem celula? Ce anume este atât de important? Și ce te pot eu să spun este că sunt 8 lucruri esențiale fără de care nu se poate construi o celulă sănătoasă, nu se poate reface celula. Anume, primul lucru esențial sau primul lucru important este o apă cu un voltaj, adică un voltaj negativ. Al doilea lucru e vorba de grăsimi. Grăsimile sunt foarte importante pentru a putea produce membrane celulare. Al treilea lucru este vorba de proteină pentru a produce acea citoplasmă în interiorul celulelor, adică acea mașinărie a vieții extraordinară. Pe locul 4 vin vitaminele pentru a permite corpului ca grăsimile și proteinele să funcționeze. Pe locul 5 vin mineralele pentru a face ca grăsimile și proteinele să funcționeze și ca întrerupătoare care mențin pH-ul în gama necesară, range-ul necesar operării. Cum adică întrerupătoare? Păi da, calciu, când este generat, mașinăria noastră se trezește, dă drumul la curent
și totul luminează, totul funcționează. Ok. Și cum oprești mașinăria asta? Când dai de întrerupător în jos, generăm mai mult magneziu și totul gata, se oprește. Calciu, s-a aprins lumina, magneziu, s-a oprit lumina. Wow! Atât de simplu, da! Avem nevoie de oxigen, avem nevoie 6, 7, avem nevoie de lumina soarelui. Oamenii de știință încă nu cunosc toate energiile care sunt generate de soare. Avem nevoie de voltaj, adică de ceea ce spuneam eu, încărcătura celulară, încărcătura glandulară, încărcătura mușchilor, cele 3 grupuri de baterii pe care noi le avem. Mușchi, membrane și ADN. Dar noi am mai discutat treaba asta. Adică scopul acestei mașinării este să păstreze minimum acest potențial electric la minus 22 de milivolți. Și întrebarea, ce legătură are asta cu recomandările pentru o nutriție corectă? Păi da, acestea sunt mijloace. Obiectivul este să fim sănătoși și să avem o longevitate bună, funcțională. Etimologia, dacă e să privim cauzele, noi putem să generăm rădăcini de putere, adică cele 8, ca să putem să hrănim scopul spre care tindem. Și întrebarea este, cum invalidăm noi toate acestea, dacă noi le băgăm în noi, cum le putem invalida? Nu le putem invalida de tot, dar în mare parte, prin combinații alimentare nefavorabile. Asta a făcut măsurătoarea la un om care consumă hrană vie. La un alt om care consumă hrană procesată termic. Și la un om care ține cont de ceea ce am spus, cei 8 factori, lucrează cu aparatura PC Power și combină corect hrana. A trecut ca vântul de ceilalți. De asta spun că ceea ce spun poate fi testat, poate fi măsurat. Cum ți-am spus cu PC Eterna, știm că își faci măsurători, își faci analiza, telomeraza, lucrezi 3-4 luni, ții cont de acești 8 factori, apă, grăsimi, proteine și așa mai departe, și după 3-4 luni te duci și măsori din nou telomeraza și o să vezi ceva interesant. Deci, cumva, noi avem nevoie de abordări bazate pe principii. Un doctor cerebru a venit și m-a întrebat, poți să-mi sintetizezi într-o singură idee un mecanism prin care să fiu sănătos? Da. Și a spus, caută să ții nivelul de inflamație cât de jos poți. Dacă faci lucrul ăsta, nu ai treabă cu nimic. Bun, și cum să mă ajut? Ai aparatura PC Power? Da, folosește-o. Ține cont de acestor factori și ține cont de cele 5 chei pe care ți le-am dat. Ultima cheie despre care eu am vorbit a fost aerul, a fost legătura cu divinitatea, legătura cu Dumnezeu. Și această legătură este esențială pentru ca noi să putem să mergem mai departe. Deci, aceste 5 chei pot să ne ajute extraordinar de mult. Da. Ce întrebări mai sunt? Dragul meu, am depășit cu mult ora la care trebuia să... Te-am zis că ai darul de a face, de a condensa timpul, nu știu ce-i faci. Păi... Efectiv, ne-am putea discuta o zi în continuu și oamenii n-am mai putea pleca de pe scaun. Ai observat că uneori intrăm într-o linie temporală și sunt foarte multe lucruri interesante care ies la suprafață prin tine și depășim timpul. Trecem noi prin el, nu el prin noi. Din cauza asta, oamenii apreciază cel mai tare aceste emisiuni.
niciodată nu se termină prea repede. Adrian Cranta, îți mulțumim foarte mult pentru aceste daruri primite astăzi și oamenii deja și-au făcut, au fost foarte multe întrebări și foarte multe clarificări în chat-ul de pe YouTube. Am mai răspuns eu la unele pentru că îngreunam și mai mult și stăteam aici până mâine dimineață. Suntem, așa să zic, datori cu practică, pentru că tu ne dai, ne spui din cercetările tale și din investigațiile tale și noi mai departe, dacă nu verificăm și nu măsurăm. Exact. Practica este esențială. De aceea noi acum ne pregătim pentru tabăra de iarnă, în 19 decembrie până pe 29 decembrie. Este o practică specială, axată pe energia solsticiului de iarnă. Bun. Sunt două momente importante, anume luna august, e vorba de o lună întreagă de retreat, și bineînțeles luna decembrie, când soarele este cel mai departe de pământ, 10 zile, în care noi practicăm niște lucruri extraordinar de importante pentru noi, pentru acum, dar în special pentru viitorul nostru. Unde va fi? La fel, la jumătatea lunii viitoare, luna noiembrie, vom avea o formă aprofundată a cursului de biorezonanță de NLS. N-ai nevoie de niciun aparat, n-ai nevoie de nicio condiție, pur și simplu poți să vii, să participi, îți faci o înscriere și să participi și să vezi ce anume mai este de adus în pregătirea ta ca și operator în biorezonanță NLS. Mă gândesc să punem și pe site, pentru că momentan nu aveți cursurile acestea pe site. Nu, încă. pentru că până acum fluxul de oameni a depășit întotdeauna capacitatea stării sau stărilor unde am ținut așa ceva. La fel, asta s-a întâmplat și cu webinarurile, în sensul că noi mersesem pe ideea că 100, 200, 500 de oameni, 500 de locuri e suficient, dar am observat că nu. Pentru că a fi autentic înseamnă a avea cea mai înaltă frecvență și a putea să te conectezi cel mai ușor cu înțelegerea oamenilor prin intermediul sufletului. A folosi clisee, a citi după ceva, înseamnă a pierde din autenticitate, din această frecvență înaltă care te face să ajungi la inima oamenilor. Asta cu asemenea blagoslovire nu putem decât să încheiem în glorie spre eterna nemărginire a lui Dumnezeu această emisiune și să o dăruim lui, pentru că ceea ce ai spus acum de fapt este sensul și menirea noastră pe pământ, să fim autentici și să ne dăruim munca și susținerea pentru El. Să zic că Dumnezeu este cel mai mare catalizator al vieții. Dacă noi înțelegem lucrul ăsta, înțelegem exact ceea ce au spus toți, că nimic nu se poate fără Dumnezeu. Adrian Cranta, îți mulțumim foarte mult pentru aceste daruri și mai departe, dragi prieteni, să dăm din aripi, să punem osul la treabă, că avem ce măsura noi în Cine Constant. Pe Fit for Life vă vom lăsa și linkul în YouTube, aveți mai multe detalii și acest magazin pe care l-ați găsit acolo, mai multe produse. Cu Adrian Cranta o să ne vedem și miercurea viitoare pe 23 octombrie la aceeași oră cu o altă emisiune foarte, foarte specială. Super, abia aștept și aștept să ne vedem și noi așa face-to-face pentru a experimenta cu pielea ta ceea ce noi prezentăm, partajăm, toate aceste narrative pe care le partajăm cu cei cu adevărat interesați, cu căutătorii sinceri ai răspunsurilor și soluțiilor la căutările lor. Să facem asta, să fie într-un ceas bun. Dragi prieteni, mulțumim pentru participarea voastră și pentru întrebări. Dacă mai sunt alte lucruri, le putem lua în coment sub acest video. Și cu Adrian Cranta mergem mai departe către sănătate, pentru că aceste 5 reguli de aur plus celelalte adăugiri pe care le-a spus și ne le-a dăruit sunt pentru o viață cu posibilitatea de sfințenie aici pe pământ. Mulțumim. Mulțumim. La revedere, prieteni. Numai bine.
asemenea. Bun. E